1 Corinteni, capitolul 7. Cât despre cele ce mi-ați scris, dacă este bine pentru bărbat să nu se atingă de femeie, eu spun că pentru a împiedica desfrânarea, fiecare bărbat să-și aibă soția lui și fiecare femeie să-și aibă soțul ei. Bărbatul să-și împlinească datoria față de soție și la fel și femeia față de soț. Femeia nu mai este ea stăpână pe trupul ei, ci soțul. La fel, nici bărbatul nu mai este el stăpân pe trupul lui, ci soția. Să nu vă lipsiți unul de altul, afară numai dacă vă înțelegeți mai dinainte pentru o vreme, ca să vă îndeletniciți cu rugăciunea. După aceea însă, să fiți iarăși împreună, ca să nu vă ispitească Satana din cauza neînfrânării voastre. Aceasta o spun însă ca pe un sfat, nu ca pe o poruncă. Eu aș vrea ca orice om să fie ca mine, dar fiecare are darul de la Dumnezeu în felul lui, unul într-un fel, altul altfel. Celor ce sunt necăsătoriți și văduvelor le spun că este bine dacă vor rămâne ca mine, dar dacă nu se pot înfrâna, să se căsătorească, pentru că este mai bine să se căsătorească decât să ardă. Celor ce s-au căsătorit le poruncesc, nu eu, ci Domnul, femeia să nu se despartă de soț, iar dacă s-a despărțit, să rămână necăsătorită sau să se împace cu soțul ei, și bărbatul la fel, să nu-și lase soția. Celorlalți le zic eu, nu Domnul. Dacă vreun frate are o soție necredincioasă și aceasta vrea să locuiască împreună cu el, să nu se despartă de ea. Și femeia, dacă are un soț necredincios, iar acesta vrea să locuiască împreună cu ea, să nu se despartă de soț, pentru că bărbatul necredincios se sfințește prin soție și femeia necredincioasă se sfințește prin soțul credincios. Altfel, copiii voștri ar fi necurați. Acum însă ei sunt sfinți. Iar dacă cel necredincios vrea să se despartă, să se despartă. În astfel de împrejurări, fratele sau sora nu mai sunt legați, pentru că Dumnezeu ne-a chemat la pace. Și ce știi tu, femeie, dacă îți vei mântui soțul, sau tu, bărbatule, dacă îți vei mântui soția? Dar fiecare să rămână în starea pe care i-a rânduit-o Dumnezeu și în care l-a chemat. Eu așa poruncesc în toate bisericile. Cine e chemat în starea de circumcis, să nu se ascundă. Cine e chemat în starea de necircumcis, să nu se circumcidă. Pentru că circumcizia nu înseamnă nimic și la fel nici necircumcizia nu înseamnă nimic, ci păzirea poruncilor lui Dumnezeu. Fiecare să rămână în starea aceea în care a fost și chemat. Ai fost chemat în starea de rob, nu te îngrijora. Dar dacă poți ajunge liber, folosește-te de toate mijloacele, pentru că cel chemat de Domnul în starea de rob este un eliberat al Domnului, și la fel și cel chemat în starea de om liber este un rob al lui Hristos. Ați fost cumpărați cu mare preț, nu intrați în robie la oameni. Fiecare în ce stare a fost chemat, fraților, în acea stare să stea lângă Dumnezeu. Despre fecioare nu am poruncă de la Domnul, dar vă dau sfatul meu ca unul de care s-a îndurat Domnul, ca să fiu vrednic de crezare. Judecând după lipsurile din ziua de azi, cred că este mai bine ca omul să rămână așa cum este. Dacă ești legat de o soție, nu căuta să te desparți. Dacă nu ești legat de femeie, nu căuta femeie. Dacă însă te vei căsători, nu greșești. Dacă fecioara se căsătorește, nu greșește. Numai că aceștia vor avea de suferit în trup, iar eu vreau să vă cruț. Fraților, spun aceasta pentru că s-a apropiat clipa. Deci cei care au soții să fie ca și cum nu ar avea.
cei care plâng ca și cum nu ar plânge, cei care se bucură ca și cum nu s-ar bucura, cei care cumpără ca și cum nu ar stăpâni, iar cei ce se folosesc de lume ca și cum nu s-ar folosi de lume, pentru că felul vieții lumii acesteia va trece. Și de aceea eu aș vrea ca voi să fiți feriți de îngrijorări. Cel necăsătorit se îngrijește de cele ale Domnului, cum să îi placă Domnului. Cel căsătorit însă se îngrijește de cele ale lumii, cum să-i placă soției, și astfel este împărțit. Femeia nemăritată și fecioara se îngrijesc de cele ale Domnului, ca să fie sfinte și cu trupul și cu duhul, dar cea măritată se îngrijește de cele ale lumii, cum să-i placă soțului. Vă spun lucrurile acestea pentru folosul vostru, nu ca să vă întind vreo cursă, ci ca să trăiți în o rânduială frumoasă și să-L slujiți bine pe Domnul cu toată inima, neabătuți. Iar dacă socotește cineva că e nepotrivit ca fecioara lui, dacă trece de floarea vârstei, să rămână fecioară, să facă așa cum va crede, căci dacă o căsătorește, nu păcătuiește. Însă cel care stă hotărât în inima sa și nu se simte în nevoie și are deplină stăpânire peste voința sa și judecă în inima lui ca să-și păstreze fecioara, bine va face. Astfel, cel ce își căsătorește fecioara sa, bine face, iar cel ce nu o căsătorește, și mai bine face. Femeia este legată câtă vreme trăiește soțul ei, iar dacă soțul ei va muri, este liberă să se mărite cu cine vrea, dar numai în Domnul. Însă, după părerea mea, este mai fericită dacă va rămâne așa necăsătorită. Și socotesc că și eu am Duhul lui Dumnezeu.